Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi vreau să-mi îmbunătățesc tehnica de manual, așa că o să ne jucăm toată ziua pe acest manual machine făcut aici în curte. În caz că nu ai văzut videoul, o să-ți las un link în descriere sau un infocard undeva pe aici în stânga sau în dreapta. Bun, la ce ne ajută manual? Păi, pe lângă faptul că arată foarte bine, este un trick foarte mișto, te ajută mult în anumite cazuri, pentru că te învață să ridici roata față cum trebuie. De exemplu, la un drop, dacă nu ai multă viteză, este bine să știi să dai manual ca să poți să dai dropul bine fără nicio problemă. Sau, de exemplu, la bunny hop, nu e necesar neapărat să știi manual ca să dai bunny hop, dar te ajută foarte mult. Așa că astăzi vreau și eu să învăț să dau manual sau, în fine, să-mi îmbunătățesc tehnica de manual, pentru că, din câte am înțeles, este mult mai greu decât wheelie, iar eu la wheelie încă mă chinui, mai am ceva de exersat, așa că nu cred că astăzi o să devin super bună peste noapte, dar cred că o să mă ajute jucăria asta, pentru că de fapt asta este întrebarea de astăzi, dacă acest manual machine chiar funcționează sau nu. Așa că am zis să-l încerc astăzi și să vedem ce iese. Dar mai întâi, haideți să vă arăt cum dau eu manual acum, fără niciun fel de antrenament, și apoi o să revenim din nou la jucăria asta. Hai să vedem prima încercare. Da, se pare că mă descurc extraordinar de bine. Am reușit să țin manualul cam 0,01 secunde. Yay! Da, cred că e timpul să mergem să exersăm puțin pe manual machine și apoi să mai încercăm o dată să vedem dacă este o diferență, să facem așa o mică comparație. Hai să mergem! Astăzi o să-mi protejeze căpățâna o cască de la Abus Motrip mai exact. Este o cască pe care am tot testat-o zilele astea și care chiar mi-a plăcut. Aș putea spune că este o cască de buget, dar care își face treaba foarte bine. Se mulează foarte bine pe cap, este foarte comodă. Bineînțeles, are și rotiță aici în spate, ca să o ajustezi în funcție de cât ai tu nevoie. Și un lucru care mi-a tras atenția încă de la început și mi-a plăcut foarte tare este că dacă ai părul lung și trebuie să strângi părul în coadă, chestia asta se poate ajusta și poți să bagi foarte ușor coada pe aici prin spate ca să nu te deranjeze. Mie mi s-a părut foarte, foarte tare chestia asta. Bineînțeles, și cozorocul este ajustabil ca să poți să spui ochelarii de MTB aici sus. Foarte mișto. Bineînțeles că vă recomand să purtați cască de fiecare dată când sunteți pe bicicletă. Eu o port chiar și acum când stau pe loc, pentru că nu se știe niciodată și noroc că am casca asta de la Abus ca să mă protejeze în caz de ceva. Hai să mergem să ne dăm. Hai că se pare că vine și furtuna. Poate reușesc să mă antrenez puțin până începe ploaia. Știu că un lucru important la manual este să privești în față, ceea ce mie mi-e puțin greu să fac chestia asta. Am tendința să mă uit în jos. Opa! Un lucru pe care l-am observat că îl fac destul de des este că atunci când mi se ridică roata față, apăs frâna spate și o țin acolo și chestia asta nu te ajută, pentru că la un manual trebuie să modulezi frâna ca să poți să-ți menții echilibru, nu poți să ții mereu frâna apăsată. Și aici, dacă apăs frâna, mi este mult mai ușor să rămân cu roata în aer, dar nu așa trebuie să faci. Trebuie să te folosești de șolduri și de picioare să-ți ții echilibru, nu să ții frâna mereu apăsată. Uite, acum țin frâna apăsată și mi-e mult mai ușor să stau cu roata în aer, dar asta nu o să mă ajute pe viitor. Op! Iar am apăsat frâna și am ținut-o mult prea mult. Op! Ce m-am speriat că m-am dus prea mult pe spate. Norocul Kinga ajută foarte, foarte mult Kinga. Dacă vă faceți și voi manual machine, neapărat să vă puneți Kinga, pentru că ajută foarte, foarte mult ca un începător. Suntem nevoiți să oprim emisiunea pentru că avem o știre de ultimă oră. Plouă cu bulbuci. Așa că să sperăm că o să se oprească repede ca să putem să continuăm filmările. Și am revenit, dar de data asta este o nouă zi, pentru că, din păcate, ploaia a durat destul de mult, cam toată ziua, și a trebuit să amân filmările.
Dar mai băgăm astăzi o fisă, o nouă zi pe manual machine, așa că hai să-i dăm să vedem ce iese astăzi. Trebuie să flexez genunchii odată ce m-am ridicat pe roata spate, privirea în față, călcăiele jos. Hai să vedem. No. Opa. Hop. Ok, a fost mai bine. Am stat câteva secunde, mă rog, 2 secunde. Dorința mea pentru astăzi este măcar să reușesc să stau 5 secunde în echilibru. Așa că o să încerc să mai exersez și poate o să-mi iasă. Sincer, mă așteptam să fie mult mai ușor să înveți să dai manual, având în vedere că ai roata spate blocată, dar nu este deloc așa, este mult mai greu decât mi-am imaginat. Trei, 2, 1. Opa! Wow! Ups! Ok, am găsit punctul de balans, nu țin frâna deloc. Wow! No! Woo! Yes! Ok, am înțeles ce făceam greșit. Punctul de balans este mult mai în spate. Și da, trebuie să mă las mai mult pe spate. Wow! A fost atât de ușor să mențin roata în aer, folosind din picioarele odată ce am ajuns în punctul de balans. N-am atins frâna deloc, foarte mișto. Wow! Hai să mai dăm o dată. 3, 2, 1. No! Mai sus. Trebuie să mă las mai pe spate. Ok. Asta este. Ah! Privesc în față. Nu ating frâna absolut deloc acum. Hop! Wow! Super tare, în sfârșit mi-am găsit punctul de balans, dar mă dor mâinile foarte tare în momentul ăsta. Luăm o mică pauză și revenim. Bun, am reușit să-mi ating scopul, am reușit să stau 5 secunde, dacă nu chiar mai mult, în echilibru pe acest manual machine. Și acum, după aproximativ 2 ore de antrenament, 2 ore adunate, haideți să mergem să dăm un manual, să vedem dacă există vreo diferență după orele astea de antrenament. Este destul de diferit față de atunci când ai roata spate blocată, dar mai încercăm. Un pic mai bine aș putea zice eu. Wow! Asta a fost cea mai bună de până acum. Eu! Wow! Întrebare de 100 de puncte. Merită să-mi cumpăr sau să fac un astfel de manual machine? Din punctul meu de vedere, da. Pe mine cel puțin m-a ajutat în primul rând mental, ca să pot să ridic roata față mai sus și mai bine. Și în al doilea rând, bineînțeles, m-a ajutat la echilibru, m-a ajutat să îmi folosesc picioarele și șoldurile ca să mențin echilibru pe bicicletă atunci când roata față se ridică. Nu este un progres enorm, senzațional, fenomenal, după doar 2 ore de antrenament, nici nu mă așteptam la asta. Este diferit,
atunci când practici manual pe un astfel de manual machine unde ai roata spate blocată și ai o plasă de siguranță față de atunci când efectiv îl încerci pe drum. Dar este un progres și eu sunt mândră de ce am reușit să fac astăzi și o să mă mai antrenez și sper să-mi iasă din ce în ce mai bine. Și este o metodă foarte tare de a trage de fiare, pentru că mă dor mâinile de nu mai pot. Sper că v-a plăcut videoul ăsta, vă mulțumesc foarte mult că vă uitați la mine și până data viitoare, ca de obicei, stay active!